sunt la un nou episod de Clash Royale. Acesta este primul episod și sunt arena nouă pe contul mare, sunt și level 10. Uitați, am doar 3 legendare, aștia 3 și am 62 de cărți, 4047 de bani, n-are rost să cumpăr alea. Și o să dăm un atac cu decul ăsta. Chiar că vedeți că cu legendare e foarte bun, nu tot timpul cu legendare e foarte bun. Nici nu știu cum să-l fac, ai făcut de mine, nu prea e foarte bun. Și acum vom ataca în arena nouă. Și acum atacăm. Atacăm. Din greșeală am pus vizardul ăla. Dar asta e... Oh, giant. Giant. Asta e level 9, deși e destul de agradat, după cum se vede. Hai să facem o surpriză cu Balloon și Rage. Și uite, suntem alături cu Andreas. Salut! Pentru atât a băgat rochetul. Uai. Iar a gradat, dar nu. Uai, de-abia m-a atins turnul. Serios. Ai, și o să băgăm o combinație Care? dintre asta și așteptăm să ne vină elixirul și asta. Oh, bomba. Cine mai folosește bombă în arena nouă? Unii, încă e bună. Nu prea. E luat wizardul. Bun, aici am Scarmi. Salut! Rage. Și am de aici de foarte mult damage, așa că nu ne stresăm. Vreo 2 lovituri o să dea. Așa. Și luat. Bravo! Nu-i luat, da. Mai are puțină viață. Mai puțin. Trebuia să atins turnul un pic. Știu. Și fiindcă noi îl batem. Astăzi îl vom bate pe acest domn. Poate și pe partea aia la altă. Taci. Acum trebuie să ne apărăm. Haide. Așa. O să facem aici astea. Bum, o stea. Așa se câștigă un meci în arena nouă. Este foarte greu. Și am câștigat primul meci din episodul de astăzi, din arena nouă. Mai facem încă un meci sau două. Golden chest, bun! Nice. Dacă vreți să facem aici? Hai să facem. Da, Facem. că poate mai sunt online mulți. Uite că suntem la 9 și avem deja clanul acestul de 4, de-abia astăzi a început. Și mai facem un singur atac. Fie că pierdem, fie că câștigăm. După facem un clan battle și atât pe episodul de astăzi. Hai să începem. Realizare 6, bun, mai bani. Oh, ce are? Ți-ai luat rect. Minion Horde 11. Are și Lumberjack. Cred că mă bate ăsta, din păcate. Din păcate nu te dai bătut. Mă bate, face ăstea cu Minion Horde ăla. Good game. Vedeți ce gradele are. S-a jucat.
Poate o fi fost A, dar arena și mare. ăsta level 10. Așa mai vii de acasă cu agredatele lui. Poate a fost mai arenă mai mare și a Ha. scăzut. Băgăm. Rage-ul. Hai, Și poate ei facem. turnul. Nu frezi, nu frizul. Frizie, Andrei. Am că atins odată. Asta e. Doar 200 de damage. Asta e. Că să fă... N-ai că să fă. Haide, vom pușa pe partea asta. Aș fi zi pe partea aia că mai ai puțin damage. Uitează. Dacă nu bagă nimic. Uite cât de damage am dat și noi acolo pe partea aia. Serios? Atâta de să... Ai, nu De prea am cât ce să-i ai bag. Erano? De cât ai săgețile? De 9. Să mai zice. Bagă, Hai, repede. Wizard-ul. Ce apuci? Nu, Wizard-ul, ești... Ai. Pardon. Nu am văzut de deget. Lord-ul. Ce-o ars. Bagă. Aici. Așa măcar ai 2 stele. Serios. Ai, good game-ul luat. Deși aproape făceam 2 stele și le băteam dacă treceam mai repede timp și îmi venea și mie iară mai repede. De ce fixul nu și-a băgat? No, haideți să facem unul aici. Haideți, cine vrea să vină? Vom mai juca aici unul. Așa, hai la fel frumușel. Oh, 3 legendare, nice. Bune, bravo lui. O să faci pe cu Oh, legendare. astea sunt arabi. Ale. Oh, nu am băgat bine aia. Dar băgăm belun și rage. Și nu electro. Un pic mai în față, Rage-ul. E bine așa, Andreas. Măcar am dat ceva damage. Mai mult. Ia băga clonatul. Nu, ia. Deci putem vedea ce are ăla. Și iară vom face o combinație. După asta. O, pică mare, mare. Am luat-o. Păi lua turnul, Bravo, mă, ne-am luat un tur. Mai bine apără. Și acum trebuie să ne apărăm de ăștia. Bun, ne-am apărat destul de bine. Deci, normal ne-am apărat destul de bine. Uite. Am nașpa. De ce? Cu băgat mulți. Uite, așa. Oricum noi avem avantaj cu ăsta, dar ne-a dat damage pe ambele turnuri. E singurul bani. Măcar dă-i damage. O să fac ăstea. Nu am avut ce să bag, din păcate. Prințul. Da, să fac 2. Ai luat turnul și Din el. păcate. Bine că s-a băgat clonul. Măcar dacă îmi face 2 stele, e ok. Faceți 2 stele. Da. Electrovizorul ăla. Am nașpa.
Good game, joacă bine. N-am avut ce face. A, deci acum de final și-o băga legendară. Good game, am jucat bine. Cine a jucat bine? Asta e viața. Și aici, uite aici sunt ăsta, suntem noi. Și avem cărți din ăștia, avem cărțile noi. Avem ăștia din ăștia. O să vreau să-mi fac golemul de 4 și cam tot a fost cu acest episod. Pa!